Salut lume și bine v-am regăsit la un nou tutorial de pe Windows XP. Astăzi o să vă voi prezenta un tutorial, bineînțeles, despre cam cum să schimbați aici un tema. Cum am eu aici și sus, la bara, aici. Pur și simplu. Nu-mi luați seama chestiile astea. Hai, ne uităm aici în bară, unde intrăm Google, de exemplu, dar Google, doamne. Ok, aici, la Customize, Control Google Chrome. Apăsăm click, intrăm la Settings. Puteți bifa ambele aici la... Nu, hai să vezi mai înțelesul vostru. Deci, vedem apărența aici, apăpare, mă rog. Și trebuie să aveți bifate ambele destea, căsuțe. Show home button, always show the bookmarks bar. După ce ați bifat sau le aveați bifate, dați get themes și ne alegem de aici orice temă vrem. Nu prea am o idee. Eu aș lua ceva simplu. Negru. Că nu-mi place să fie totul color. Chestii trebuie să uite pe asta. TS-ul ăsta. Dăm free. O să apară checking. Și vedem că v-a apărut aici gri tot. Dăm X. Intrăm în APPS sau oriunde. Pe aia de la Google. Stați puțin. Și ne-a apărut aici absolut tot. Ne-a apărut absolut toată tema. Bun, deci a fost cam scurt tutorialul, fiindcă e foarte ușor. A fost foarte ușor. Haideți, eu am fost tutorial și v-am salutat și v-am ajutat, sper. Hai. Salut!